Se logodește robul lui Dumnezeu Fănel cu roaba lui Dumnezeu Sanda Cristina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește robul lui Dumnezeu Fănel cu roaba lui Dumnezeu Sanda Cristina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește robul lui Dumnezeu Fănel cu roaba lui Dumnezeu Santa Cristina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Nașilor, vă rog să puneți inelul pe mâna dreaptă. Se logodește roaba lui Dumnezeu Santa Cristina cu robul lui Dumnezeu Fănel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu Santa Cristina cu robul lui Dumnezeu Fănel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu Santa Cristina cu robul lui Dumnezeu Fănel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Domnului să ne rugăm. Și pe care Dumnezeu i-a unit omul să nu-i despartă. Și acum, Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, trimite harul Tău cel ceresc peste robii Tăi aceștia, Fănel și Sanda Cristina, și de robii Tale acestea să se plece în toată bărbatului său și robului Tău acestuia să fie cap femeii ca să viețuiască după voia Ta. Binecuvintează pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Avram și pe Sara. Binecuvintează pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca. Binecuvintează pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iacob și pe toți patriarhii. Binecuvintează pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iosif și pe Asineta. Binecuvintează pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Moise și pe Sefora. Binecuvintează pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Ioachim și pe Ana. Binecuvintează pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Zaharia și pe Elisabeta. Păzește pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe noi în corabie. Păzește pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe Iona în pântecele chitului. Păzește pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit de foc pe Sfinții Trei Tineri, trimițându-le lor rouă din cer, și să vină peste dânsii bucuria aceea pe care a avut-o fericită Elena când a aflat cinstita cruce. Adu-ți aminte de dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ți-a adus aminte de Enoch, de Sem și de Ilie. Adu-ți aminte de dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ți-a adus aminte de Sfinții 340 de mucenici și trimițându-le lor cu nume din cer. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, și de părinții lor care i-au născut și i-au crescut, pentru că rugăciunile părinților întăresc temelile caselor copiilor. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, și de robii Tăi nașilor și de nutașii care s-au adunat la săvârșirea acestei sfinte taine. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, de robul Tău Fănel și de roaba Ta Santa Cristina, și binecuvintează pe dânsii. Dă-le lor roadă pântecelui, prunci bun și bună înțelegere sufletească și trupească. Înalță-i pe dânsii ca cedrii Libanului, ca o vie otrăslită. Dă-le lor roadele pământului, ca toată îndestularea având să sporească spre tot lucrul bun și bineplăcuție, și să vadă pe fiilor lor ca niște mlădițe tinere de măslin în prejurul mesei lor. Și bineplăcând înaintea Ta să strălucească ca luminătorii pe cer în Tine, Domnul nostru, căreia se cuvine slava, puterea, cinstea și închinăciunea, împreună și Părintului Tău cel fără de început și Duhului Tău celui de viață făcător, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Și al Sfântului Duh. Amin.
să fii bine ca Avram, binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând de dreapte, poruncile lui Dumnezeu. Amin. Atunci și Evanghelia ce trage un pas înapoi și vine mireasa. Că produce, ești asta. Ajunge, stai tu numai așa, liniște-te. Nu, stai în picioare normal și te apleci puțin. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara, să te mulțești ca Rebecca, să te veselești ca Rahila, veselită cu bărbatul tău și păzând rândurile de legii, că așa a binevoit Dumnezeu. Amin. Să vă duce și Evanghelia. Rămâi pe loc și pune mâna de la aici. Pune mâna pe cruce și pe Evanghelie și până deasupra. Iată, fiilor duhovnicești, prin punerea mâinilor pe Sfânta Evanghelie și pe Sfânta Cruce, să vârșiți jurământ înaintea lui Dumnezeu și a Sfântului Altar, că veți păzi legătura dragostei și a unii dintre voi până la mormânt, curată, neîntreruptă, dreaptă și cinstită, și că nu vă veți abate la dărăturile voastre niciunul, nici altul, urmând ce este plăcut Dumnezeu și oamenilor. Ziceți amin. Vă trageți înapoi frumos. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate izlăzările noastre, și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel rău, că Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.